și mă ajutați la curățenie, nu mă interesează. Basta. Na, Florine, na, că numai din cauza ta, că te-ai băgat în geamantan, uita geamantan, nu dracu să fie. This bitch, vina mea, e vina tuturor, că e dezastru în casa asta, ia hai să punem mâna să facem curățenie. Alexandru! Nu mai bea de ăla, că ți arde mațele, e de WC-ul ăla. Căcat la căcat trage. Bă, da, curățenia ca curățenia, dar eu zic să facem toți curățenie. Mama e cu Petra, unde naiba sunt? Ce bine e. Hai, mamaie, fă-i vânt acolo mai tare, că sunt încinsă toată. Hai, fă-i Petră, te-ai găsit să faci plajă în casă. De ce trebuie să-ți fac eu vânt? Băi, prăpădito, dacă vrei țuică de calitate, pune mâna aici și face vânt, că doar eu știu omul la care să cumperi. Aoleu!